Bună ziua tuturor! Astăzi voi culege lavandă și voi face dulceață din ea. Când zilele sunt dure cu tine, tu să râzi de ele. Asta este recolta mea de lavandă. Dacă aveți alte idei de să fac cu lavanda, vă rog să-mi scrieți în comentarii. Trebuie să aveți grijă pentru că nu orice soi de lavandă este comestibil. Pentru început, vom avea nevoie de 2 linguri de flori de lavandă. Fără din tot ce ai, când viața îți dă lămâi, mai bine fă-ți un ceai. Te rog să nu uiți, fii așa cum vrei să fii, azi, mâine și în fiecare zi. Zâmbește, ți se potrivește. Punem jumătate de litru de apă la fier. Când apa a urlat în clocot, oprim plita și adăugăm lavanda. Viața te iubește, un simplu zâmbet schimbă tot. Acum o lăsăm 15 minute la infuzat. Între timp, am pregătit 300 de grame de zahăr. Mai avem nevoie de o lingură de suc proaspăt de lămâie. Știi că zâmbetul e ca Acum un vom chibrit. secura infuzia de lavandă. Cine știe să-l aprindă va fi fericit. Lasă flacăra să fie, Vom adăuga zahărul și lămâia. dăruiește-l mai departe dacă l-ai primit. Tot începe de la tine, fără din tot ce ai. Când viața-ți dă lămâi, mai bine fă-ți un ceai. Te rog să nu uiți, fii așa cum vrei să fii, azi, mâine și în fiecare zi. Zâmbește, Le punem la foc mic și amestecăm până se topește zahărul. simplu zâmbet schimbă tot. Ce cuvintele nu pot. Zâmbește, Oprim plita și pregătim un plic de gelatină. un simplu zâmbet schimbă tot. Ce cuvintele nu pot. Acum adăugăm gelatina. Amestecăm până se dizolvă toată gelatina. Ți se potrivește Umplem borcanele și le punem la frigider. tot. Ce cuvintele nu pot. Zâmbește, viața te iubește, un simplu zâmbet schimbă tot.